Haide, ok, cred că a început, cred că a început. Trebuie să-mi pregătesc telefonul să văd dacă a început. Hai că mă uit eu, încă n-a început, Încă n-a început? Nu. Gata. A început? Da. Let's go! Bună ziua toată lumea! Bine v-am regăsit la un nou live. O să înceapă live-ul în câteva minute, după cum vedeți. Am pus un timer aici. Stai să văd dacă mă aud bine. Spuneți și voi ceva. Salut. Încă n-a început? Da, e bine, totul e bine, let's go! Bun, o să înceapă în câteva minute live stream-ul. Băi, unul a zis pe ce Dodorel, acum un an canalul tău se numea Tudor. Nu înțeleg nimic din ce spui, Ștefan, stai să dau puțin mai tare. Acum un an canalul tău se numea Tudor, așa zice. Da, acum un an se numea Tudor, da. Adică acum câțiva ani, nu chiar un an. Mai mult, 3 ani, cam așa. Da. Bun, hai să vedem ce spun oamenii. Dodo Salam, ce faci? Fac bine? Cum să nu? Mamă, eu sunt David Clătită. Da, îl avem pe aici David Clătită și Dodo Salam. Și l-avem și pe Ștefan. Da. Luclan Infinit de dă un like pe chat. Joci Roblox? Da, ne jucăm Roblox. Și o să facem și niște chestii șmechere și alte chestii șmechere care o să le arăt când începe live stream-ul. Hai, pune niște muzici pe fundal, aia cu... Pus, doar că am dat... Tare. Ok. Mamă, cum merge timerul ăsta? E buguit timerul ăsta, what? Mamă, cât de buguit e timerul ăsta, what? Da, David Salam. Pot fi în live? Adică pot fi în live, la ce te referi? Salut, Răzvan! Mamă, câți oameni avem pe live? Salut. Ok, avem 28 de like-uri, după cum vedeți aici. Dați like! Chiar acum, dați like! Și ceva, cât începe live-ul? Da, vreau să fac un experiment. Deci dați unlike. Dacă ați dat like la live, dați gen să nu mai aveți like-ul, ok? Să văd dacă merge prostia asta de timer, de like. Deci dați să nu mai aveți like, ok? Dați să nu mai aveți like, ok? Dați să nu mai aveți like-ul, ok? Că vreau să văd dacă merge chestia asta. Oh! What? Am făcut 30 de like-uri, what? Cineva... Ok, și ceva, lasă, dați like înapoi, dați like înapoi. Dați like înapoi, please, dați like înapoi, ok. Ai o idee? Ce idee ai, Luca? Da, mai avem doar un like. Ia. Dați like iară. Nu mai sunt. Friends, poate te adaug la prieten, Luca. Nu, dați like iar, pe rog! Dați like iar. Ok, a fost doar un experiment. Acum dați like iar, please, vă rog. Ok, gata. Deci merge chestia asta. Salut, Doge Plays. The Doge Plays YouTube. 30, let's go. Am făcut 30 de like-uri. Let's go. 30 de secunde. Și acum 31, wow. Am făcut 30 de 1. Oh, 30 iară. De ce faceți mă cu like-ul ăsta? Salut, GG. What? Ok, 20 secunde. Tudor, ce? Care-i problema? Ok, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bună ziua toată lumea și bine v-am găsit la un live nou și șmecheros și bengos. Ce mai faceți, măi micuților? Faceți bine? Dacă faceți bine, e bine. Avem 11 oameni live, let's go! Ce mai faceți? Astăzi, după cum vedeți, o să jucăm ce vreți voi pe Roblox și alte chestii șmechere. Și hai să vă arăt ce mă refer, la ce mă refer când spun alte chestii șmechere, ok? Ștefan, ce tot spui? Oh, nu mă mai aud pe Discord! Stai că nu mă mai aud pe Discord. Alo, mă auziți pe Discord? Da, gata. Așa, ok. Deci, da, am început live-ul. Acum, hai să vă explic la ce mă refer cu alte chestii șmechere. În primul rând, mi-am instalat un joc care cred că unii dintre voi îl știți. Stați puțin. Stați. Să văd unde era.
Hai mă, unde era mă chestia asta? Stați puțin, probleme tehnice. Să văd unde era. Aici, l-am găsit. Deci, uitați, opa, nu mai văd nimic. Deci, am instalat jocul ăsta, care cred că unii dintre voi îl știți. Se numește Stumble Guys și vreau să văd, am văzut că e popular, deci vreau să văd cum e. Deci, pe la finalul live-stream-ului poate jucăm și live-ul ăsta, și jocul ăsta. Și în al doilea rând, știu că mulți dintre voi aveți videoclipuri pe canalele voastre, deci o să reacționăm și la videoclipurile voastre, dar nu e ideea mea. Am luat ideea asta de la... să văd. A făcut Ștefan un live. Ștefan e tot, stați puțin să găsesc live-ul. Da, a făcut Ștefan un live cândva și l-a întrebat Ianis dacă poate Ștefan să reacționeze la clipurile abonaților și a spus da. Așa că am vorbit cu Ștefan și a spus că e ok să-i folosesc ideea, așa că vreau cu toții să vă abonați chiar acum la Ștefan YouTube, ok? Vă dau link la el și vreau cu toții să vă abonați la el, ok? Toți dintre voi de pe live-ul ăsta să vă abonați, să vă dau linkul aici. Hai mă! Nu se mai încarcă prostia asta! Hai mă! Doamne, nu mai mi se încarcă chat-ul! Bă, nu mai văd ce scrieți! Ce mă? Bro! Nu mi se mai vede ăsta, chat-ul. Vedeți și voi că nu mi se vede chat-ul. What? Doamne, ce bug ciudat. Stați puțin că avem probleme tehnice, nu mi se vede chat-ul. Stați puțin. Hai mă, chatule! Așa, deci abonați-vă cu toții. Opa, wow, cum am pus mă linkul ăsta? Stai mă. Abonați-vă cu toții la Ștefan. Vreau să vă abonați toți la Ștefan pentru că am luat ideea asta de la el. Și stai, aș putea să iau și un live counter. Stai. Live counter. Deci abonați-vă cu toții la Ștefan. Vă rog eu, abonați-vă cu toții. Nici bine nu mă uit și am 27 de abonați. Are 27, let's go! Abonați-vă toți la Ștefan pentru că am luat ideea de la el, ok? Ștefan YouTube. Așa, ia uitați, îl avem pe Ștefan YouTube aici. Haideți, abonați-vă toți. Are 27 de abonați, let's go! V-ați abonat toți? V-ați abonat toți? Sper că v-ați abonat toți la el, ok? Deci cu toții să vă abonați la el. Cu toții. Știu că ești David, da. Okay. Deci nu, era altul numit David din clasa mea. Ok? Cu toții, 29 de abonați! Let's go! Ok, cred că v-ați abonat la el. Și încă o chestie care vreau să vă arăt. A făcut și David un videoclip cu Murder Mystery. Și vreau să vă arăt și vouă cât de mult m-a distrus pe Murder Mystery. What? Nu se mai vede nimic. Oh. What? De ce nu se vede nimic? Așa, bun. Deci uitați, a făcut David un videoclip aici cu Murder Mystery și m-a distrus în videoclipul ăsta. Nu știu unde era. Era pe la minutul... să văd. 7:29. Da, am și comentat aici. Stai, se încarcă. Dar nu se vede pe live. Da, știu, acum am reparat. Ok. Deci uitați aici, stați că se încarcă. Se încarcă. Ia uitați. Deci uitați-vă la asta. Nici nu știu cum mi-a dat aici, dar mă rog, da. Deci, da, ok. Ce? Lucian Infinit, poți să-ți dau ads în Lucian Infinit YouTube, please? Da, poți, de ce nu? Să-mi pui și la canalul meu. Da, hai că, dacă vreți, puteți să vă abonați și la Daviduț, pentru că e șmecher Daviduț. De bun la Murder Mystery acum. Hai mă! De ce? Doamne, cât de prost e chat-ul ăsta, nu mi se mai încarcă. Davide, să ajungi cu 46 de abonați. Abonați-vă toți. Așa, ok. Ok, bun. Acum, acum hai să stabilim cum să facem live-ul. Deci, vreți prima dată să reacționăm la clipurile voastre, după să jucăm Roblox și după să jucăm Stumble Guys ăla la finalul live-ului? E bine? Da.
Da. Da, trebuie spune că e bine. E bine programul ăsta? Spuneți da sau nu pe chat. Deci prima dată să reacționăm la clipurile voastre, care nu o să dureze mult. După jucăm Roblox și după jucăm Stumble Guys la finalul streamului. E bine? 3 de abonați. E bine? Da, ok. Bun. Deci, cred că e bine. Mamă, ce a ajutat mult ideea asta. Bun, sunt Doge810. Poate o să te adaug pe Discord cumva. Da, Doge Plays, ok. Deci la cine să reacționăm prima dată? Care dintre voi aveți videoclipuri pe canalul vostru? Ok? Care dintre voi aveți videoclipuri pe canalul vostru, ok? Să spuneți. Eu. Ți-am dat ad, ok, o să-ți dau și eu ad înapoi, Lucian Infinit. Hai, deci care dintre voi ce ai mai jucat? Păi nu, de-abia acum am început. Și prima dată o să reacționăm la clipurile voastre de pe canalul vostru, de pe canalele voastre, nu mai știu să vorbesc. După jucăm Roblox și după jucăm Stumble Guys la finalul streamului. Deci, care dintre voi aveți videoclipuri pe canalul vostru? A? Eu, tu ai? Ok. Hai să te vedem, Răzvane. What? Cum poți să... Mă, cum intru pe canalele voastre? Stați puțin. Intră pe iconița aia. Ce iconiță? Apăs pe ele. Pe ei. Nu merge. Nu merge. Nu merge, da, chiar nu merge. Stai. Nu, dai la 3 puncte. Da, mă, deci nici la 3 puncte nu e. Nu, deci te duci la 3 puncte și după accesează canalul. Nu e niciun accesează canalul. Mi arată. Atunci, ok, preată, David, trimitem link la Răzvan171, preată, dacă ți arată, ok? Trimitem link la ăsta, preată, la el. Oh my god, ce mult, mamă, frate. Ce? Îți trimit pe privat? Trimite aici, pe grupul ăsta, pe care îl avem pe Discord. Sau hai că poți să-mi trimite și pe privat, e bine. Ok, preată, Răzvan171. Hai să vedem, Răzvan171. Să vedem ce ai aici. Chiar hai să vă fac și vouă prezentarea așa de pe Discord. Ca să vedeți. Da, let's go. Să vă fac prezentare. Stați puțin să vă fac și la ei prezentare. OBS Studio. Sper că merge să fac live stream și să vă fac și vouă prezentare. Și băiatul ăsta GF are... Bun, deci Răzvan171. Faci cu Geometry Dash. Wow, ok, hai să vedem. Și ăsta, GF, mamă, GF are 84 de abonați. Ok, hai să vedem. Hai să vedem ce e aici, Răzvan171. Un record, Ia. Ce videoclip ai tu aici? Ia. Stai să dau volumul mai tare. De ce am volumul atât de mic? Să dau volumul mai tare la toate astea. Bun. Hai să vedem. Shells, what? Ești de pe telefon? Ia. Ai server de Dis? Nu am server de Discord. Amir, eu. Mai, eu deja știu videoclipurile, Amir. Ok. On the middle one, in the middle button. Ce spui? Că nici nu aud. Eu subtitlări. Ce? Ce vrei, Dan3? Să-mi spună și mie cum se numesc modurile de pe My City. And hello. Bro, eu reacționez la ăștia, la abonați. De unde să știu eu Mine City? Nu, întrebam că... Subscribe. The lowest. Okay. That would be hard because in the gear is hard. Let's go. Ok, nu înțeleg. Nu înțeleg nimic din videoclipuri, scuze. Ok, acum, David, trimitem linkul la GF. Ia, GF. Ți l-am trimis. GF, ok. Ăla al doilea. GF. Salut, eu sunt David și trebuie să te abonezi. Ok, bro, ne abonăm dacă ai videoclipuri șmechere. Mai e un băiat. Ia. Trimitem la toți. Da. Ok, GF, hai să vedem GF ce e aici. Live, singurul videoclip e Live Now Map by OG Map. What? Ce e titlul ăsta? Nu știu. Se aude nimic.
Să nu spui că n-ai vorbit deloc. Cine? Asta! Voi nu vedeți pe prezentare. Uitam link-uri. Hai că am revenit. Ok, ce faci? Ok, deci ești pe lună. Unde ești, măi? Ok, nu vorbești. Îmi pare rău, dar n-am cum să mă uit la un live. Și plus că nici nu vorbește, pare rău. Ok, cine mai e pe aici? Kennedy. Hey, I'm Kennedy 337. 77. 77, hai să vedem. Kennedy 77. Kennedy 77 se încarcă. Kennedy 77, ia. Wow, hai să vedem ce face Kennedy 77 aici. Sunt prost. Cum ești prost? What? De ce? Ok, salutare și bine la un nou episod. What? Eu sunt Gugulanu și... Băi, își face NFT, what? Da, hai să nu mai lăsăm prosteala asta. Am pierdut contul de Roblox. Ai pierdut contul de Roblox? What? Cum ți-ai pierdut contul de Roblox? Nici nu știu dacă e glumă sau dacă chiar ți-ai pierdut contul de Roblox. Am făcut 25... Oh, stai să-mi iau copyright. Am făcut 25 mestri mâine sau poi mâine. Ok, și videoclipuri din asta. Ia, cum să iei Big Mascot? Wow. Am mai filmat de 3 zile, deci... Nu, video nu. Dar și bine să la un nou episod. What? Ce-i poza asta? What? Ce-i asta? Da, să zic să mă rog cum să... Asta e creepy. Mamă, deci ăsta chiar e creepy, Hai să what? începem. Apăsați pe pe. Ok, dar poza aia e foarte creepy, ok. Hai să vedem pe cine mai avem pe aici. Hai bă, pe un joc. Da, o să intrăm pe un joc în câteva minute, că nu o să dureze mult Văd că nu chestia mai asta. e nimeni cu astea. Eu, Dantru, eu Dan. deja știu canalul. Ia să văd. Ok, deci ne-am uitat la toți, ok. Am înțeles, ok. Hai să jucăm. Ok. Bun, deci pentru că jucăm ce vreți voi pe Roblox, o să facem cum am făcut și în live stream-urile trecute, o să facem o listă de jocuri de Roblox. Deci, what? WTF e chestia asta, sunt videoclipuri. Kennedy râde. Hai să jucăm. Da, mă, ți-am spus deja că ne jucăm. Bun, deci o să facem cum am făcut și în celelalte live stream, o să facem o listă. Deci, spune, adopt me. Adopt me. Ești sigur? Ok. Bun, pe Simulator X să joci. Păi nu prea avem ce să facem pe Simulator X. Hardcore, dacă vreți fac eu prezentare și vă uitați la mine. Hai, Ia Roblox, accepti și după joci. Ce? Hai, mai dați-mi jocuri să pun pe listă. Hai să vedem. Mai dați-mi The jocuri. Doors, Granny. The Doors, what? Ok. Granny, mai bine Piggy. Bagă și Piggy. Bagă Dacă Piggy. vreți voi, vreți Piggy? Spuneți-mi da sau nu, vreți Piggy? Oh my god. The Doors, Granny. Granny pe Roblox? Există Granny pe Roblox? Oh my god. What? GF poți. What? Ce mă? Granny. Haide, mă, lasă-mă să le știu. Ok, Granny. Pe Simulator X. Nu știu ce să facem pe Simulator X. Ți-am spus deja, Kennedy. The Doors deja am pus. Tower Defense Simulator. Tower Defense. Vrea ceva Piggy. Vreți și Piggy? Stai. Mamă, să duce repede lista asta. Doors, deja am pus The Doors. Nu mai înjurați, da, nu înjurați, vă rog. Nu, Piggy, da, ok, Piggy, hai că adăugăm și Piggy, da. Vezi că Tower Defense Simulator e nu roz, dar să îl lași pe la mai final. Ce? N-am înțeles nimic din ce. Nu Tower Defense, nimeni n-a vrut Tower Defense. Ba da, Da? da. Ok, Granny, deja am pus Granny. Chiar e un joc numit Granny. Date Roblox, da. Piggy, ok, hai că adăugăm și Piggy. Deja am adăugat Piggy, ok. Îmi place Piggy. Ok, mai aveți jocuri? Mai aveți jocuri? Mai spuneți-mi dacă mai aveți jocuri. Pe server privat Piggy. Da, am putea pe server privat Piggy. Da. Piggy, hai că scriu aici ca să mi-amintesc. Pe server privat. Ok, nici nu știu de ce fac lista pe Google, dar... E mai ușor. Da, ok, da, mai aveți jocuri? Dacă mai aveți jocuri să-mi spuneți. Nu mai aveți niciun joc? Ok. Spuneți-mi, mai aveți jocuri? Da sau nu?
Build a boat, playing crazy. Oh, build a boat, please. Okay, build a boat. Build a boat. Build a boat. Playing crazy. Playing crazy. Star tappers. Acceptă pe Roblox altul meu. Ok, să-ți accept, doar stai puțin. Ok? Da. Deci, mai aveți jocuri? Ok. Hai că mai punem... Mai punem 3 jocuri. Mai punem 3 jocuri. Raise of Flopa 2. Opa. Raise of Flopa. Deci Raise of Flopa 2. Ok. Acceptă. Ok, o să-ți accept. Stai puțin. Ok, să fac lista. Starving Artist. Ok, hai că punem și Starving Artist. Find the marker. Stai, ok, hai find the marker. Find the marker și mai punem doar unul. Flag Wars. Raise of Flopa deja am pus, deci hai să punem Flag Wars. Bun, și și cam asta e lista, mamă, e destul de lungă lista, nu știu dacă o să reușim să le jucăm pe toate. Și avem The Doors, Granny, Tower Defense Simulator, Piggy pe server privat, Build a Boat, Playing Crazy, Steppers, n-am mai auzit niciodată de jocurile ăla, Raise a Flopa, Find the Markers și Flag Wars. Astea o să fie jocurile care o să le jucăm și după la finalul stream-ului jucăm și Stumble Guys, ok? Și dacă nu reușim să le jucăm pe toate, atunci o să le jucăm în următorul live, că știți că asta am făcut și pe celelalte live-uri. Acceptă cererea pe Roblox. Ok, hai că vă accept cererile pe Roblox, dacă tot vreți. Ok. Bun. Deci am făcut lista, vă accept, vă dau accept. Și sper că mă mai aud. Da, mă mai aud. Da, te auzi. Da. Te auzi. Bun. Și hai că my friends, hai că deci șobolan românesc. What? Ok, șobolan românesc, cred că e de pe live. Sper că e de pe live. Lucian Infini și ce username-uri aveți pe Roblox ca să vă știu la cine dau ad. Ad și mie. Să-mi spuneți username-urile voastre ca să știu. Spuneți-mi username-urile voastre ca să știu la cine dau ad și ok, Daniel. Oh, stai, Daniel. Oh, cât de mulți oameni! Daniel 72. Asta ești, ok, hai că-ți dau ad. Hai că vă dau ad la toți. Spuneți-mi username-urile voastre. Pe chat. Add friend. Unable to... ok, deja am dat. Bun, mamă, cât de repede se mișcă. Mie, Doji. Ok, Doji. Mamă, câți oameni! Wow! Oh my god! Ok. Flag Wars, stai, ce? Nu vreau Flag Wars, vreau Doji. Ăsta, Doji. Ok, Doji. Hai că vă dau pe toți, hai că vă dau la toți. Vă dau la toți. What, tu ești ăsta, mă, Doji? Pisică, Popcat. Wow. Ok, pisica Popcat. Bunny Piggy on YouTube, ok. Am devenit chestii. Ok, accept. Ok. Hai să vedem ce mai avem pe aici. Mamă, cât de mult! Mamă, dar nu mai spamați, vă rog, că se duce prea repede chat-ul. Dacă spamați, ok? Pe Discord. Am trimis. Ce ai trimis pe Discord? Numele lor de Roblox care au zis. Toate numele. Bro, lasă-mă că mă uit eu pe chat. Că au spus mai mulți oameni decât ăștia. Bun, Râzvan 2012, accept. Oh my god. Ok, Fly 1 Man. Ok, mamă câți oameni avem. Ok, după ce vă dau ad la toți o să jucăm, ok? O să jucăm niște Boblox după ce vă dau la toți. Ok, dar vă rog, nu spamați, că o să vă dau la toți de pe chat, ok? Doar nu spamați, ok? Vă dau la toți add friend, ok? Vă dau la toți, dar nu trebuie să spamați. Ok, Eduard Crich, cred că deja ți-am dat ție, sau? 15 persoane pe live. Ok, Eduard Crich.
Accept. Ok. Ioana. Ia de aici Ioana. Mă, dar nu mai spamați! Înțelegeți că o să vă dau și la voi. O să dau la toți. Trebuie să scrieți doar o dată. Username-ul nu trebuie să scrieți de mai multe ori. Doar o dată și e bine. Bun, Ioana. Mamă, câți oameni avem. Să se vadă toate numele. Ce? Să se vadă numele. Practic. Pian infinit. Deja ți-am dat ție. Ok. Andrean Feo. Andrei Feo 2019. Să nu spui, oh my god, de hashtag Andrei Feo 2019. Tu ești ăsta Andrei Feo 2019? Da? Ok, cred că aproape am terminat la toți. Cred. Da? Accept. Bun. Eduard Cric, deja ți-am dat. Ioana, deja ți-am dat. Eduard, deja ți-am dat. Deja ți-am dat. Andrei Feo, deja ți-am dat. Deja ți-am dat. Șobolan românesc, deja ți-am dat. Da, cu toți. Serie Persighiero, Andrei Feo, ți-am dat. Ok, am dat la toți friend request, am reușit să dau la toți. Ok. Pune da de votare. Ce votare? Pentru ce? Ca să voteze oamenii ce vor să jucăm din Priată? Poftim? Priată? Ce să jucăm prima dată? Păi sunt prea multe ca să pun la votare, că pot doar 5 să punem. Pot doar 5, așa că hai că pun wheel-ul, hai că pun spin the wheel. Da, acolo poți să le pui pe toate. Spin the wheel. Spin the wheel, man. Aici, wheel of names, cred că e. Messi. Bă, ce Messi, bă? Ok, de ce am Driving Empire aici? Ok, bun, deci The Doors. Hai să vedem ce o să facem prea dată. The Doors. By the way, v-am dat link și la profilul meu de Roblox dacă vreți să mă dați join. Toată lumea este invitată. Bine. Ce? Nu știu, aici ceva, da. Ok, Piggy. Deci da, v-am pus linkul la profilul meu ca să-mi dați join când intrăm. Ok, build a boat. Hai să vedem o să jucăm prima dată. Ok. Build a boat. What? Unde? Doamne, unde m-am... Așa, build a boat, playing crazy. Mamă, câte jocuri avem aici. Câte jocuri avem, wow. Ok, playing crazy deja am pus? Da, deja am pus. Ce se duce de la început? Ce-i prostia asta? Ok, stair tappers, mamă, câte jocuri avem. Raise, flopa. Ce face Dantroi? Nu mai vorbești. Nu știu. Raise a flopa. Find the marker. Mamă, cât de mult timp durează. Mamă, câte jocuri avem! Oh my god. Nici nu știu dacă o să putem să le jucăm pe toate în live stream. Dar o să jucăm și în următorul live stream, dacă nu reușim să le jucăm pe toate. Salut Pringles! Ok, wow! Mamă, mi-a căzut telefonul. Opa. Ok, bun. Hai să vedem ce... Oh, what? Unde What? M-am dat... Ok, încă sunt jocurile aici. Ok, bun, hai să vedem. Ce joc credeți că o să fie primul? Nu știu, hai să vedem. Tower Defense! Ok, știu că Tower Defense simulator e destul de lung, deci o să jucăm doar o rundă. Că știu că... Durează o jumătate de oră. Da, o să jucăm doar o rundă de Tower Defense pentru că e lung rău. Așteaptă-mă că intru și eu. Defense, hai că intru pe un server. Nu merge să facem privat? Da, chiar, costă Robux sau nu? Costă Robux? Costă. Costă atunci. Na. Ok. Sorry, something... What shit? Ok. Hai că intru pe un server... What?
Omul ăsta are VIP, dar nu cred că pot să vă dau link-ul, deci nu intrăm pe ăla. Piggy, bă. Ce? Picați Piggy. Ba nu, a picat ăla... Tower Defense. Tower Defense, doar că am dat să fie eliminat Tower Defense și acum s-a pus pe Piggy. Dar a picat Tower Defense, simulator. Puteți să dați și mai înapoi în live stream ca să vedeți. Deci unde eram... Servers, small servers, ce mai spun oamenii? Piggy, fă server privat. Pe Piggy, da, o să fac pe server privat. Ești maker Tower Defense? Nu știu, că nu l-am mai jucat de mult. Și dar o să jucăm doar o rundă de Tower Defense, că e foarte lung. Se jucă Amir. Mă, ce doamne... Ascending? Cum mă să găsesc un server mic? Hai mă, găsește un server mic. Ua, de ce nu merge? Ce? Bro, nu merge să găsesc un server mic. Puteți voi să găsiți? Mă caut eu. Găsiți voi un server mic, vă rog. Ok. Deci, da. Mamă, avem 34 de like-uri. Let's go. Let's go, ok. Și până cât găsesc acești domni un server mic, până atunci să dați like. Yay, dați like chiar acum. Wow! Wow! Like. Wow! Like. Dați-mi join. Hai că îi dăm join lui Daviduț. Hai că pun asta înapoi. Era, nu? Ok, bun, hai că îi dau join lui David. Și v-am pus linkul la profilul meu. Las că nu merge. Spune că n-am voie să intru. Hai, intră primul pe server, îi dau join. Am intrat eu. Ok, hai că îi dau join lui Ștefan atunci. Nu cred că merge. Dar nu cred că merge. Bă, da, a intrat, că mi-arată că a intrat. Ok, hai, join! Oricum, sunt serverele mari pe Tower Defense, deci v-am pus linkul la profilul meu de Roblox să-mi dați join, like pentru 69 de ani de noroc, yes, foarte adevărat. Faceți ce a spus Lucian Infinit chiar acum. Deci, stai, unde era? Deci faceți ce a spus acest om. Faceți ce a spus acest om. Like pentru 69 de ani de noroc. E foarte amuzant. Da? Un like egal o săptămână întârziere școală. Dacă nu dai like, începi școala mai devreme cu o săptămână. Ce? Dacă nu dai like, începi școala mai devreme cu o săptămână. Nu înțeleg ce spui, Dantroi. Mai spune o dată. Dacă nu dacă nu dai like, începi școala mai devreme. Asta vrei să spui? Da, păi dacă nu dați like, o să începeți școala mai devreme. Deci, nu știu dacă vreți să vă riscați. Wow, am dat acum 2 zile like. E bine. Bun, șobolan românesc. Mamă, intră toți oamenii pe server. Stați că nu intră oamenii pe Haide. Mamă. What? Ștefan, Ștefan, tu dai like. Stai că nu mă aud iară pe Discord. Prostia să Credeam că sunt de disconnect. Stați puțin că pe prostia asta de Discord nu mă aud. Alo, ok. Mamă, cât lag am pe jocul ăsta. Stați puțin. Mamă, cine a pus jocul ăsta? Mamă, cât de mult lag am pe el. Cred că o să am lag pe live. Opa. Ok, o să am puțin lag pentru început, dar... Live, yes, live, ok, veniți după mine! Veniți după mine, mamă, cât lag am! Da, era pe aici, aici. Opa! Mamă, dacă de mult lag am! Mi se încarcă, stați puțin că se încarcă la oameni. Stați puțin că încă se încarcă la oameni. Oh my god! Mamă, mergem frame-uri! Mergem frame-uri! Chiar îți merge din frame-uri. Merge! Dacă mai merge doar așa, atunci o să jucăm altceva dacă o să am atât de mult lag. Ok, stai puțin. Mamă, cât lag am! Dacă o să am atât de mult lag... Stai, mă. Să fac și asta. Vercent cu frame-urile de la live. Oh my god! Dacă o să am atât de mult lag, atunci cred că altceva. Continui să am lagul ăsta. Hai să intrăm pe alt joc, Mamă, dar cât lag am! Bro!
Are prea multe chestii. Oh, gata, merge, e bine, e bine. Știe ce. Bine, Ba da. e bine. Sau, oi de mine. Chiar merge prost. Cum să zic, cu Chiar merge prea prost. Da. Ok, merge prea în lag. Unde e dispărut? Deci, jucăm altceva. Sau, nu! Ba nu! E bine. Dacă mă auzi, hai să ieșim de pe... E puțin bine, e destul de bine. Hai Hai mă, să iar jucăm mă altceva. Discord, Da, bro, hai ia să altceva. Discord. Ok. Doamne, ce prostie e Discordul. Ok, hai că merge mai ok. Veni, Uite pe aici, Bine. pe aici. Haide că- haide că- veniți după mine. Pe aici sunt meciurile. Hai să mergem la cel mai Veniți după mine, easy. mamă, cât lag. Oh, păcate nu prea putem să veniți după jucăm. mine. Dar în jocul ăsta nu putem să jucăm cu toții. Spune că nu putem să jucăm cu toții. Cine are noroc Păi să câți intre, oameni? intră, Ai pentru- mă, iară e lag. Doar patru. Ok, doar patru jucăm altceva. Că Hai, iară e lag pe live. Deci jucăm altceva, îmi pare rău. Hai Jucăm pe altceva, Big că am Box, prea da, mult trei. lag pe jocul ăla. Deci da, îmi pare rău cine mi-a recomandat să joc Tower Defense, dar că am mult prea mult lag pe jocul ăla. Deci o să jucăm altceva. Ok, îmi pare rău, da. Jucăm altceva. Uite, și la alți oameni dă crash jocul ăsta. Da, deci jucăm altceva. Îmi pare rău, jucăm altceva pentru că jocul ăsta creează mult prea mult lag. Deci, hai să dau la Wheel of Names. Ok. Și hai că jucăm altceva, ok? Pentru că jocul ăla are prea mult lag și la unii oameni le și dă crash, știi? Deci, da. Și la Lucian Infinit i-a dat Hai crash. că Dodorel a ieșit de Altceva. pe joc. Jucăm alt. Mă, dar nu auzi, dar! Ce-i prostia asta? Și ceva, intru de pe... Mă. Ce-i prostia asta de Discord? Nu mă aud de 4 ori. De 4 ori mi s-a întâmplat să nu mă aud. Că eu nu mă auzeam până acum. Ok, deci jucăm altceva, că la mulți oameni dă crash, Da, la din mine nou e pe- lag, deci... Da, din nou pe ruletă. Da, vedem! Și este... Ce este? Uite Oh, ce a zis. care e Granny copii? Oh my god. Ce? Granny! Era aproape să fie Piggy, dar e Granny. Deci, Hai, Gren. ok, hai să vedem dacă chiar e un joc numit Granny pe Roblox. E un joc Granny care e cel mai ok. Ăsta, hai, ăsta de training. Hai, ăsta de Așa. training. Granny, ce e asta? Granny, n-am mai auzit niciodată de jocul ăsta. Granny, iată. Deci eu n-am mai auzit niciodată. Mama, sunt și servere de 6 oameni, n-avem cum să jucăm toți. De 6 oameni! Da. Și noi suntem 10 pe live, 11 chiar. Nu chiar 11. Nu știu unde Ba da, găsesc suntem 11. 11. Bro, îs servere de 6 oameni. Hai, Nu pot să hai, fac de nici Piggy atunci. server privat. Oh Asta my e. god, ok, mai facem o altă dată ruleta că și jocul ăsta are servere prea mici. Adică, atât de cu ruleta. multe jocuri. Ok, și la mine era lag, da, cred că la toți era lag. Și a picat Piggy, deci cred că, hai că o să fac un server privat pe Piggy. E bine că la Piggy pot să fac server privat. 6 player, dar na. Nu așa. Ai deja server privat. Ah, da. Ok, Piggy, hai că vă dau la toți invite-ul pentru serverul meu privat. Și nu mai fă așa, Dantori, că nu ești amuzant. Da, mai ales pe live. Da. Ok, Piggy. Bă, ce emoji-uri pui Daria, pufigacia? Inimioară, bă, ce pui mă acolo? De ce pui emoji-uri cu inimioară, măi? Iar am jurat. Cine a jurat că-i dă Merge pe... Da, doar 2 abonați poate să se joace cu noi pe Piggy, dar na. Păi că, stai, Dantro, intri și tu pe noi.
Hai să nu votăm, dai back. Dați back. Stați mai puțin că și măcar n-am dat linkul. Deci allow joining, friends allowed. Ok, și remove the user. Și generate, ok. Hai că vă dau linkul la toți. Aici e linkul. Trebuie să se încarce. Și vă dau la toți. Bun. Hai să se încarce. Hai mă, să se încarce odată. Top chat-ul ăsta. Hai mă, cât de prost e chat-ul ăsta. Tot nu mi se încarcă. Bro, tot nu mi se încarcă chat-ul ăsta. Eu am server pe aia, dar intrăm pe al meu. Și uite, v-am dat și link, ia uitați. Link, aici. Mamă, mergem la chat-ul. Ok, am trimis linkul. Oricum, puteți să-mi dați și gen de pe Roblox. Vă duceți la Piggy și intrați acolo pe server. Că cred că vă toți vă am la prieteni, deci. Pe toți vă am la prieteni. Deci, suntem 9 persoane pe live. Poftim? 9 persoane pe live. 10. A intrat abonat, Dodorel. A intrat unul. Bun. Grăbește-te Stați să în prinzi Roblox, loc. hai să intrăm pe Piggy. V-am trimis și link și dacă nu merge linkul, doar vă duceți la Piggy și vă duceți mai jos. Că pe mulți dintre voi vă am la prieteni, deci da. Grăbește-te, Dodorel, să prinzi și tu loc pe server. Sper. Ok. Păi decât 6 locuri. Știu, dar măcar avem server privat. Dar... Să mai așteptăm unul, că suntem 5. Hai, cine mai intră, să intre. Cine mai intră să Hai, intre? ultimul, Să intre. Aha. Ok. A mai intrat șobolan românesc. Ok, și ok, avem full server acum. Pentru cei care n-au putut să intre, ne pare rău, ați putut să intrați. Dar puteți să uitați. Și oricum mai avem multe jocuri de jucat în afară de ăsta. Deci da, mai avem multe jocuri. Bă, de ce e mapa asta și măcar n-am votat? Nu, se votează automat. Păi de ce? Dacă n-am intrat noi să dăm play. What was that sound? Haide. Hai că... Wow. Fugiți, faceți speedrun. Deschideți ușa. Facem speedrun, what? Ok. Let's go! Să găsim cheile, să găsim chestiile. Eu mă voi bugui ca să iau o cheie. Hai, am găsit cheia galbenă. Hai că o să jucăm câteva runde de Piggy și după trecem la următorul joc. Vreau să mă buguiesc să iau o cheie, dar n-am unde să mă buguiesc. Mamă, dar nu înțeleg nimic dacă vorbiți toți în același timp, să știți. Piggy. Oh my god, mă duceam și... Piggy. Nici măcar nu l-am văzut! Ți-a dat jump. Nici eu nu am văzut. Nici eu nu am Dodorel, ai murit? Știi ceva? Mi-a dat... Știi ceva? Stai, nu pot să dau. Știi ceva? Uitați cum se joacă ca un profesionist. Mai facem o dată. Mai facem o dată, hai. Hai. Și să dăm pe player, să dăm pe player. mă, pe trader. Nu pe trader, nu pe trader. Stai puțin că pot să pun eu toate astea. E mai fun pe trader, e mai fun. Nu. Player. Set map. Un chapter 1 și gata. Hai, arată. Și acum skip. Skip timer. Așa, skip la toate, skip. Așa. Bun, bună Dodorele, bună șobolanule. Da, îmi pare rău că e full și unii dintre voi nu puteți să intrați. Dar... Andrei este Piggy. Bă, da, stai, chiar atât de mult lag e pe live? Stai, lag? Stai puțin, că trebuie să văd dacă e lag. Live stream. Sper că nu e. Ok. Let's go. Și hai că mă duc aici, am făcut 560 de abonați, let's go. Ok. Hai că, stați puțin, fac o mică chestie. Aici.
live stream. Ce cheie. Am găsit cheia roșie. De fapt, el a găsit, dar tu i-ai furat-o. Uite Hai că pe bun. Oh Așa, my ok. god, cum Acum trebuie să fie mai bine. închid ușa în față. Live-ul. Stai, dar măcar am Roblox. Oh, salut, Andrei. Ok. Pentru că Salut, am Ștefane. să avem ciocanul. Oh, Piggy! Oh, Piggy! Oh, Piggy. Bă, e plin, nu pot da join. Da, îmi pare rău că e full pentru unii oameni, dar puteți să vă uitați, dacă oricum mai avem multe jocuri de jucat afară de Piggy. Nu mai vorbi peste mine, Ștefane! Ștefane, nu mai vorbi peste mine! Da, nu mă aud pe Discord! Doamne! Mă, să mor eu, chiar cred că o să-mi dezinstalez Discord-ul. Nu m-am auzit de vreo 6 ori până acum. Și am și murit din cauza asta. Serios, e cea mai proastă de aplicație din lume, Discord. Și iară vorbești peste mine, Ștefane, bravo. Ok, acum fac ghost și mă uit la voi. Ok, merg pe aici. Salut, Andrei, salut. Joc imediat. Ce? Cheia galbenă. Revin imediat. Ok. What, cineva a ieșit? Ah, David a ieșit. What? Banii ăla e... Banii ăla este... Am luat codul. Hai mă, dar de ce atât de mult lag pe livestream, what? Am găsit Hai mă. codul. De ce mergem frame-uri? De ce merge pe frame-uri live-ul? Stai. Stai puțin. Stai puțin, că trebuie să fac cumva să fie mai puțin lag pe livestream. Oh my god, cine a dat geam? Că e mult lag pe live, stai. Stați puțin că fac o mică chestie. Ok, cred că... Oh, stai! Stai, ce? Ok, hai că am intrat... Opa, alo. Ok, am intrat de pe Discord de pe telefon. Deci, da. Bun, eu să văd. Să văd dacă e lag acum. Putem la Stair Tappers să fie 2 runde. Păi, nu știu, o să văd la Stair Tappers dacă sunt lungi rundele. Trebuie să văd dacă sunt lungi rundele de pe Stair Tappers sau nu. Hai mă, dar când... Ok, sper că acum e mai puțin lag, că e destul de mult lag. Mamă, Tudorel, ai 36 de like-uri, să faci 40. Am 35, what do you mean? Okay. Hai mă, de ce am atât de mult lag pe live? Sper că acum am mai puțin lag. Dă grafica mai mică. Ah, da, hai că o dau mai mică. Tudorel, ești mort. Dau aici așa. Ok, da. Și dau după... Așa, ok, acum cred că se vede mai bine. Se vede mai bine? Sau nu? Să-mi spuneți. Avem pe domnul Piggy aici. Poți să-l blochezi pe Piggy chiar, sau? Nu. Ok, deci se vede mai bine live-ul acum? La Flag Wars ce alegi, roșu sau albastru echipa? Nu știu, că încă nici măcar n-am jucat jocurile astea, deci o să văd. O să jucăm pe Simulator X, nici nu știu ce să facem pe Simulator X, deci cred că nu o să jucăm. Că nici nu știu ce să fac pe Simulator X, să fiu sincer. Ce ziceai că am avut o Hai mă, dar de ce atât de mult lag pe live? N-am mai avut în viața mea atât de mult lag pe live. Sper că acum am mai puțin lag. What? Stai mă, ce? Ce? Stai. Stați puțin să văd care e problema la lagul ăsta.
Hai, mă! Deci n-am mai avut în viața mea de un lag. De ce? Stai, mă. Stai puțin. Stai puțin. Stai. Deci cât am screen-ul e ok, dar la Roblox e o problemă. Stați puțin să vă... Stați puțin, micuților. Bam, stați. What? Stați puțin. Ok, că pun asta aici. What? De ce nu pot să... What? What the hell? Hai că pun asta așa, I guess, ok. Stai, ok, deci acum se vede mai bine live-ul? E mai bine live-ul acum, că înseamnă că e o problemă de la... nu știu, probabil de la taburile astea deschise. Parcă se vede un pic mai bine, cred. Stai puțin, că tu încă nu vezi ce văd eu. Aia e chestia. What? Oh my god, ce lag aveai! Jucă-l altceva. Da, probabil o să jucăm și altceva. Hai mă, ce? Da, deci n-am mai avut niciodată de mult lag pe live. Știți că în celelalte live-uri n-am avut niciun lag. Niciun pic de lag cât mă jucam Roblox. Dar acum, nu știu ce, dar am lag. Bine, eu am mai jucat și sunt obsedată de el. De ce? De jocul ăla, Flag Wars? Roblox-ul este la tine în urmă. La ce în urmă? Dau pe turii free. What? What? Ce petăr? Da, deci cred că acum se vede mai bine, nu? Stați puțin, micuților. Se vede mai bine? Sper că se vede mai bine acum. Păi stai, măi, că tu nu vezi ce văd eu, Ștefane. Așteaptă, că tu nu vezi ce văd eu. Că tu ești cu delay-ul. Dacă ești pe live, știi? Deci se vede mai bine. Oh my god, de ce am problema asta? Cea mai mare prostie de problemă. Și stream-ul e de 51 de minute. Deci, hai că am o idee. Chatule, îmi pare rău, dar te faci înapoi la normal. Se facă înapoi la normal chatul. Așa. Hai că-l pun la normal. Ai fac chestia să fie înapoi la normal. Deci asta o să fie așa. Îi înapoi la normal. Asta. Hai că o las așa. Cred că de la chatul ăla era lagul ăla. Cred că acum e mai bine. E perfect acum? Ok, atunci e bine. E chiar perfect. Wow! Dragoș are 4 abonați. Da, deci, ok, vreți să jucăm și altceva? Ok, hai să jucăm și altceva, ok. Am o idee. Opa, stai, ce a fost asta? Ok, bun, hai că jucăm și altceva pentru că... Da, a fost cam ciudat piggy-ul ăsta, dar acum e bine, am reparat stream-ul, deci totul e bine acum. Ar trebui să fie bine, cred. Deci, da, ok, spin the wheel. Hai să mergem la wheel, să vedem ce o să jucăm. Deci, spin the wheel. Da, cred că acum e mai bine totul. La Dodorelul face 100 de abonați aproape la Dodorelul. Păi câți abonați am la Dodorelul? 80. Oh, what? Nici nu știam, ok. Bun. Ok, avem spin the wheel-ul aici. Hai să vedem ce joc o să fie. Ce joc credeți că o să fie? Nu știu, o să vedem chiar acum. Hai să vedem. Și... o să fie Raise the Flopa. Ok, hai că jucăm Raise the Flopa pe multiplayer Raise the Flopa. Da, jucăm pe multiplayer Raise the Flopa. Dar
vreau să fac un mic poll. Vreau să fac... opa, scar clip. Vreau să fac un din ăla... Mai bine am jucat și Rainbow Friends. Păi doar dacă vreau oamenii, noi jucăm ce vor abonații, știi? Ok, deci hai că fac un poll aici. Un sondaj. Să vedem dacă vreți să pe multiplayer sau nu. Jucăm Raise a Flopa pe multiplayer. Întreabă-ți comunitatea. Hai să vedem ce spuneți, da sau nu. Care vreți să fie, da sau nu. Opa, pur ce Oh, nu! Nu vreți pe multiplayer! jucăm Race of Flopa pe What? Deci nu vreți pe... Oh, ok, vreți pe multiplayer? Oh, what? Stați puțin că se schimbă. Se schimbă, oh. Stai așa un pic. What? Acum e iară nu, what? Ok, se schimbă. Mai așteptăm puțin. Wow, ok, hai că așteptăm să voteze toată lumea. Votați cu toții. Eu văd nu acum. E 57% nu. Hai să vedem. Hai că mai las un minut, cam așa. Ăsta. Da. Nu, da, nu. Păi nu vreți să jucați și voi? Raise a Flopa, vreți să mă vedeți doar pe mine cum joc? Deci ăsta Rainbow Friends vrea asta. Care e ăsta? Stai mă, că deja am făcut lista. Deja am făcut lista. Ok. Da, deci văd că e... Wow, stai, acum e da! Acum e da! Wow, 9 voturi. Stai că avem 11 oameni pe live, deci... Wow! Wow, stai că s-a schimbat. Stai puțin, hai că mai las puțin și poll-ul, sondajul. Mai las puțin. Mai las 10 secunde. Puțin. Ok, hai că vreți să fie pe multiplayer. Ok, atunci hai că jucăm Raise a Flopa pe multiplayer. Să văd unde îi. Opa, what? Raise a Flopa. Ok. Hai că jucăm 2. Vreți 2 sau 1? Care Raise a Flopa vreți? Să susțin. Vreau să văd dacă vreți 2 sau 1. Eu nu știam că e 2. Care Raise a Flopa să jucăm? Raise a Flopa sau Raise a Flopa 2? Întreabă-ți comunitatea. Raise a Flopa 2, Da, m-am mai jucat. Am jucat amândouă. Deci da, o să fie pe multiplayer. Deci e pe multiplayer. Dar hai să vedem care îl vreți. Raise a Flopa sau Raise a Flopa 2? Aia e chestia. Am ales 2. Wow! Ok, 5 voturi. Ok, 5 voturi. Ok, avem diferite opinii. Wow. Stai că, hai că mai așteptăm să voteze oamenii. Văd că mulți dintre voi vreți Raise a Flopa 2 până acum. Hai să vedem. Da, o să jucăm pe multiplayer. Da, pe multiplayer. Deja am votat să fie pe multiplayer. Da. Ok, hai să vedem. Raise a Flopa 2 vreți? Ok, hai că mai las puțin. Mai las puțin sondajul și după îl finalizez. 5% Raise a Flopa. Înseamnă că sunt șanse mari. Și 8 voturi. Încă e Raise a Flopa 2. Da, cred că vreți Raise a Flopa. Adică Raise a Flopa 2. Da, o să fie Raise a Flopa 2. Deci, jucăm Raise a Flopa 2. Ce-i trailerul ăsta? What? De ce era? Dita mai... Ok, ciudat. Bun, hai că intru pe... Ok, deci o să intru pe un server random. După mă duc la chestia aia de multiplayer și o să trebuiască să puneți codul care vi-l arăt. Că așa merge.
Oh, the light switch. And then Să știi că faci joc Pet Simulator, să creezi un joc Pet Simulator. De ce spui la toată lumea, Ștefane? De ce ai spus la toată lumea? De ce ai spus la toată lumea? Ok, să sperăm că n-ați auzit nimic. Ok, hai că am intrat pe Rise of Flopam, mai așteptăm puțin să se încarce totul. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. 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 Ăla și Hacker. Tum, tum. Iar voce la cap. Stați puțin. Ok, intru. Mamă, ce sau... Stai că ar trebui să dau volumul mai încet. Ok. Roblox, ok. Yay, ok, suntem pe Rise of Flopam. Zicem, salut! Lev, ok. E că ne ducem la Play Up to... Stai, am intrat pe Rise of Flopa 2, nu? Da, sunt pe Rise of Flopa 2. Play Up to 4 Friends, Multiplayer, Create Server. Hai fac Create Server și trebuie să puneți codul care vi-l arăt. Poftim? Trimiți codul. Păi, îl arăt pe stream, ca să fie acolo sus. Mamă, trebuie să dau și eu volumul mai încet la tia asta. Oh. Dar unde era? Aici e multiplayer. Mamă, please, wait, dar cât de mult trebuie să mai aștept? Hai bă, cât de mult mai aștept la prostia asta? Hello, cât de mult mai trebuie să aștept? Please, e full, păi stai puțin că încă n-am intrat pe multiplayer. Încă n-am intrat pe multiplayer, what do you mean e full? Că încă n-am intrat pe multiplayer. Nam. Hai mă, dar cât de mult trebuie să aștept la multiplayerul ăsta? Serios că mă enervează. A și murit flopaul meu. A și murit flopaul meu. Pentru că am așteptat prea mult. Bro. Multiplayer, în sfârșit m-a pus pe multiplayer. Ok, deci uitați care e codul. Stați puțin să mă duc. Unde era codul? Unde puteam să văd codul? Sau? Mă, eu sunt pe multiplayer. Uitați aici codul. Cod join 986 lare ceva. Vedeți codul chiar aici sus? Hai că vi-l fac și mai mare, I guess. Uitați. Ia, vă fac mare de tot să vedeți. Ăsta-i codul, îl vedeți? Ia, bim. Ăsta-i codul. Îl vedeți codul? Cred că îl vedeți. Deci vedeți codul, puneți codul aici. Eu nu mi-apare cod. Păi nu vedeți pe stream. Stai puțin că e un delay. E un delay. Hai că-l scriu și pe chat. 6, 8 6-8% Aron 171. Ăsta e codul. Ăsta Aron 171. Yay, a intrat cineva, let's go! Da! Let's go! A intrat cineva! Salut, Răzvane! Hai că, opa, stai puțin să pun înapoi ăsta. Stai, nu ăsta. Nu cred că am timp să intru. Hai că fac aici, stați puțin să pun înapoi ecranul. Ok. Îl pun așa. Unde bag codul? Deci, ca să bagi codul, te duci pe Rise of Flopa
și pe Raise Flopa 2 și o să fie aici ceva cu multiplayer, ok? Și după apeși pe el, dai pe join server și pui codul. Codul e invalid, cică. Cum vreau să fie invalid? Probabil nu l-ai pus bine. Păi l-am pus, mi-a dat copy-paste. Ești sigur că l-ai pus bine? L-ai pus la Raise Flopa sau Raise Flopa 2? Deci intrați pe Raise Flopa 2, vă duceți la chestia asta, o să fie un telefon aici, dați join server și puneți serverul care vi l-am arătat, codul. Intrăm pe Raise Flopa 2. Ia uite, avem Flopa-ul nostru, facem bani cu Flopa-ul. Dar vorbește și tu mai tare, Ștefan, că nu prea te auzi pe live. Frate, dar nu intră. Măi, tu ești pe Raise Flopa 2? Da! Ai dat pe join server? Acum mă duc să fac iară, că nu merge și zice invalid, poți să încerc iar. Join server. Join server? Dar ești pe Raise Flopa 2? Ești sigur? Da. Ți arată Raise chestia? Flopa. Raise Flopa 2! Raise Flopa 2, ia. Îți arată happiness acolo cu la 100 jos, dreapta. Trebuie să dăm mâncare, trebuie să dăm mâncare. Happiness, mi-apare. Flopa făd. A intrat deja, e full serverul, Ștefane. A intrat și Bunny Piggy on YouTube. Sal, e full serverul, acum îmi pare rău. Sau? Stai. Am pus codul și îmi zice că e invalid și o să fac doilea. Și că nu era tot așa. Înseamnă că nu l-ai pus bine. Salut Ianis! Din păcate e full serverul acum, by the way, guys. Mamă, dar încă e... Stai. Nu te cred. Nu te cred, încă e lag. Stai. Cred că am pus ceva prost. Cred că am pus ceva prost. Că acum e lag, gen... Cred că am schimbat vreo setare de aici. Stați puțin că schimb setările pe aici. Cum te cheamă pe Roblox? Deja mi-am pus profilul de Roblox. Acolo. În mesajul. Prin... Ia și mănâncă. What? Ce măi? Dai la Flopa să mănânce, what? Nom. Wow. Bă, dar nu înțeleg de ce e lag. Deci stai, să mă uit prin toate setările astea. Nu, vreau să ia tot codul care a scris. Păi stai, mă, acum e full serverul. Full. Păi și că nu era un server, tot Să văd care e problema de am lag. Stați, m-a pus maică-ma să lucrez un pic, sorry, ok? E ok. Bă, dar serios, de ce e atât de mult lag? De ce îi atât de mult lag? Gen, serios, că e doar lag. Acum. Dar de unde dau cu mâncare? Să-mi dea Îți cumperi mâncare. Nu știu de unde cumpăr. Sunt de la calculator, n-am mai jucat niciodată Raise Flopa 2. What? Gaming rig. Mamă, cumpărat. Wow, avem gaming rig. Let's go. Gaming. Ia uite-l pe Flopa-ul ăsta. Gaming moment. Wow. Data viitoare sper să reușesc să intru, dar e lag. Nu mai e lag, cred. Oricum o să mai jucăm multe jocuri pe Roblox și o să jucăm și Stumble Guys la finalul stream-ului. Cum mă lăsa să dau copii-paste? Ia, browse Winterwear. Stai, am și uitat câte sunt astea. Hai că iau bani. Mamă, câte chestii se întâmplă. Avem și o pisică aici, what? Îl avem și omul ăsta, Flopper. What? Ia uite-l, mă. Flopper. Păi da, știu, am spus, dar o să mai jucăm. Ok, hai că fac un gol, gen ce să cumpărăm. Că deja avem gaming rig. Hai să...
După ce cumpărăm HDTV, schimbăm jocul. Deci HDTV. Trebuie să luăm HDTV-ul și schimbăm jocul. Wow, calculatorul lui Popa. Lui Popa, what? Popa. Wow. Da, vouă vă arată că e lag sau nu? Ok, să-mi spuneți dacă e lag sau nu, că nici nu știu cum să... Foarte bine. E bine? Da, e bine. Ok, dacă e bine să-mi spuneți. Acum arată că lag, acum mai arată că e lag. Mă, dar ce-i prostia asta? Serios că mă doare capul de la lagul ăsta. Știi cum, Dodore, știi cum apare că te miști ca animație. Doamne, deci de unde e lagul ăsta? De unde? Auzi, dau puțin pauză la live. Stai, poți dau pauză la live? Poți să dau pauză la live? Sau? Nu știu. Nu știu deloc. O mică pauză să pun. Gen să-mi repar setările, știi? Aș putea să pun o mică pauză, ia stai să văd. Ce ai putea să faci, cred că e să închizi stream-ul și să... Probabil. Deci HDTV. Stați puțin, avem niște probleme tehnice. Editez. Ia, editează. Aici, hai că încerc să dau o mică pauză. Eu am autoclicker. Ok. Încerc să... E bine? Pun o mică pauză. Joacă altceva. Da, jucăm după ce luăm HDTV. Luăm HDTV și jucăm și altceva. Personalizare. Nu pot să mă duc la... Ok, stai, cred că acum nu mai e atât de un lag, nu? Acum e bine? Ok. Deci, ia, câți bani avem? 9000, ok, mai avem puțin și putem să luăm HDTV. What, ce-i căzut? Ok. Ștefane, tu nu mai spui nimic? De ce e lag? Doi, vă face... Mamă. Ce mă enervează lagul ăsta? Vezi că ești aproape și faci 600 de abonați aproape. E aproape, mai vede 40 de abonați. Cum de e ăla aproape? Ok, stați puțin. Ia, stați să pun. Stați puțin. Să văd. Live control room. Stați puțin. O să încerc să dau o mică pauză. O să încerc să dau puțin de pauză. Stați puțin. Stați să văd. Stați. Da, stați puțin, vreau să văd dacă pot să dau pauză. Durează mult până când iau HDTV. Păi, am nevoie de $15.000 și avem vreo 14.000 acum. Oh, am luat! Eu nu am văzut pe Ianis. Let's go! Am luat. Hai că schimbăm locul. Am luat HDTV. Am luat HDTV? Ce spune Ianis? Te-am întrebat la view-uri. Ce view-uri? La... Oh, no! What? Stai, cum? M-ai trecut la view-uri? What? Cred că video-ul ăla cu Savest... Ce Savest? Stai, ce? Stați puțin, eu încerc să găsesc cum să jucăm Driving Fire. Stai puțin. Stați puțin, că vreau să încerc... Nu mai vorbi peste mine. Încerc să găsesc cum să dau pauză la livestream, ca să nu mai fie lagul ăsta. Ok. What? De unde se aude muzică? Mă uitam la Anis Gaming, are 190 de abonați deja.
Wow. Da, postează shorturi? Da, face... Înțeleg atunci de ce m-am trecut și la view-uri. Că shorturile iau foarte multe vizionări. Deci am postat și eu pe Dodorelul un short și a luat 700 de vizionări pe un canal de 80 de abonați. Adică fac foarte multe vizionări shorturile. Short, singurul meu short care l-am cumpărat a fost cu Tudor și Ștefan în Minecraft. Da. Little controls. Stați puțin. Deci, hai că restartez live stream-ul. Restartez live stream-ul, ok? Puțin. Ok? Nu te mai uita la YouTube, Ștefane, că se aude. Ok, da, o să restartez puțin live stream-ul, ok? O să restartez live-ul, ok? O să restartez live stream-ul, ok? Ok? E ok?